Salut! Bun venit pe canalul nostru de YouTube. Numele meu este Gino, iar astăzi vă voi prezenta iPhone 10. În fața noastră în acest moment avem varianta Space Gray și acestea fiind spuse, haideți să nu mai pierdem timpul și să deschidem cutia telefonului împreună. Imediat ce deschidem capacul, suntem întâmpinați de plicul ce conține documentația telefonului și, evident, stickerele celor de la Apple. Pe acest plic scrie Designed by Apple in California. Îl punem pentru moment deoparte și acum haideți să ne îndreptăm rapid atenția asupra telefonului. Telefon la care evident vom reveni în minutele ce urmează, dar așa ca primă impresie pare să fie un telefon foarte bine construit. Îl punem și pe el deoparte și în cutia telefonului mai avem încărcătorul, o pereche de căști și un adaptor de la jack de 3,5 mm la port Lightning. Și în ultimul rând, în cutie se mai află cablul de încărcare și de transfer date Lightning. Din punct de vedere al designului, telefonul arată foarte bine, având o construcție calitativă din sticlă și metal. iPhone 10 pe partea din spate este acoperit de o fâșie de sticlă, iar acest lucru le-a permis celor de la Apple să adauge și un modul pentru încărcare wireless. Tot aici avem și camera foto duală. Prima cameră folosește un senzor de 12 megapixeli cu f1.8 și echivalentul unei lentile de 28 de mm, iar cea de-a doua folosește un senzor tot de 12 megapixeli, dar de această dată cu f2.4, având echivalentul unei lentile de 52 de mm, orientată în special pentru realizarea portretelor. Camera este ajutată de blitzul Dual Tone cu 4 LED-uri, iar lângă acesta se află și microfonul secundar. Ecranul Edge-to-Edge al lui iPhone 10 are o diagonală de 5,8 inch și un panel OLED cu o rezoluție de 2436 pe 1125 de pixeli, ce în partea superioară are un decupaj ce ascunde o multitudine de senzori, precum și earpiece-ul și camera fotofrontală, ce vine cu un senzor de 7 megapixeli și f2.2. Telefonul este înconjurat de o ramă metalică, ce îi conferă acestuia un aspect deosebit. Pe partea dreaptă avem butonul On-Off și sertarul cartelei SIM, iar pe partea stângă se află switch-ul ce ne permite să trecem foarte rapid telefonul pe modul silențios, iar sub acesta avem cele două butoane pentru volum. Și nu în ultimul rând, pe baza telefonului avem grila sub care se ascunde microfonul principal pentru preluarea apeluri, mai avem portul Lightning și grila difuzorului. În lipsa unui buton Home fizic, telefonul beneficiază de diverse gesturi ce ne permit să deblocăm ecranul telefonului cu o simplă atingere și în acest moment Face ID ne-a recunoscut și suntem în interfața noului iOS. Și în acest moment putem folosi toate aceste gesturi pentru a vizualiza, spre exemplu, notificările sau pentru a accesa comenzile rapide. În cazul în care ne dorim să accesăm multitasking-ul, la fel, este un swipe ce ne permite să navigăm prin multitasking și să închidem aplicații, sau, spre exemplu, putem să intrăm în Antutu, unde telefonul s-a descurcat excelent și a reușit să scoată scorul de 236.294 de puncte. Ecranul telefonului este deosebit de calitativ și beneficiază de tehnologia 3D Touch pe toată suprafața acestuia. Spre exemplu, putem să facem o poză sau să începem o filmare foarte rapid și în cazul în care ne dorim putem să accesăm diverse alte lucruri tot folosind tehnologia 3D Touch. Din punct de vedere al camerelor foto, iPhone 10 stă foarte bine, reușind să surprindă imagini de o calitate foarte bună, chiar și în lumină scăzută. Pozele captate sunt clare, având culori realiste și un contrast bun, iar combinația de camere aleasă de Apple oferă utilizatorilor versatilitate, având posibilitatea de a aborda mai multe stiluri de fotografie. Și nu în ultimul rând, cu iPhone 10 puteți să creați și animoji drăguțe pe care să le trimiteți prietenilor. De ce nu? Din punct de vedere al specificațiilor, telefonul rulează pe un chipset Apple A11 Bionic, ce vine la pachet cu un procesor Hexa-Core ce urcă în frecvență până la 2,39 GHz. De asemenea, avem un accelerator grafic produs de Apple, cu 3 nuclee și 3 GB memorie RAM. Ca spațiu de stocare, modelul pe care îl testăm noi vine cu o memorie internă de 256 de GB, memorie ce nu poate fi extinsă. Iar din punct de vedere al autonomiei, telefonul va rezista garantat o zi de utilizare normală, având o baterie litiu-ion de 2716 mAh.
În concluzie, iPhone 10 este un telefon cu un aspect unic și este cel mai performant device al celor de la Apple de până acum. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile, cât și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!